Bună, ne-am găsit la al 6-lea episod din City SMP. V-am să vă zic că am băgat un mod să arate așa fain cu hardcore acolo la inimi. Așa, astăzi vreau să facem o casă. Și de ce Lucky? Este o cărtiță. De ce ai minat în... Nu veni, bă. Las că vin și eu să te ajut. Știi ceva? O să plec înapoi. Deep Slade. O să avem nevoie de mult. Da. Eu o să dau un raid. Da, în ce raid să pun? În ăla în care stau. Hai că o să merg în ăsta. Raid Woman 3. Hai să vedem. Ce efectul ăsta de ăsta? Ah. De ce? E scrani. Ok. Așa trebuie să se audă. Bine, cine nu știe asta? Ia stai, villagerii ăștia ce trade-uri au? Nu cu... Nu. Ce? Nu vreau să văd ce mai are ăla. Vreau să văd ăsta cu cărțile. Looting 3 pe 15 emeralde. Looting 3. Ok, acum trebuie să... Lucky, cred că găsit pillagerii. Nu cred că pot. Știu și eu asta. Ia mai sunt doi. Da. Sunt pe acolo? Mai e doar unul. L-am omorât pe unul. Nu, eu l-am murit pe unul. Ok, trebuie să găsesc pillagerul ăla. Iron Golem-ul ăsta nu își face treaba deloc. Unde sunt ăia? Pillagerii? Lucky, tu unde ești? Nu-i găsesc. Nu îl găsesc. Dar doar un village ăsta ar trebui să fie. Dacă aș fi un pillager unde m-aș ascunde.
acum dacă ei vor să se bată, am ajuns să fugă de noi. Ce? Da? Nu. Protejează village-ul nostru. Ceea ce? Ceea ce e o meserie foarte importantă. Da. Aici trebuie să fie. L-am găsit. Și nu e un pillager, e un witch. Și e în mină. Probabil nu e. Oh, ba da. E și un pillager aici. Oh. Nu știu, da. Yes. Nu cred. Bă, da. Scheletul ăsta are aimbot. Lucky? Shield-ul meu are o mică problemă. Am un cap pe el. Și când vorbesc că am un cap pe shield, vorbesc serios. Nu, Lucky. Nu o să intre în casă, nu? De unde știu să deschidă ușa? Da. Da, bălu. Mai bine îi dau foc la casă. Unde mi-e loot-ul? Mersi. Băi, bă, două emeralde. Let's go, bravo, Lucky. Îl găsești pe ăsta. Lucky, uite-te la scutul meu. Mie mi-apare normal. Ba nu, mi-apare cu un cap de... Ține-l puțin. Da, mi-apare. Da-mi-l înapoi. Mai doar unul. Da, nu. Poți să vezi diamantele pe care le-am. Ia, la chest-ul cu... Mereu. Ia. Vezi, tu vezi cu ăsta. Fain. Aha. Da. Nu știu ce să zic. Eu acum mă bat cu mobi. Nu. Merg să îi bat și nu iau XP-ul. Bine, cel puțin. Da, eu aveam 8. Iau, Lucky, repede. Nu cred! Eu le făceai sau... Nu știu nici eu. Acum înțeleg unde era. Hai că aud un ăsta. Nu. Lasă-l că nu poate să deschid. Da. Hai să facem ca un scurt. Lasă că nu poate să deschidă. Lasă, da. Lodestone-ul ăsta se face cu netherite. De unde l-ai? Care? Nu contează. Hai să-i batem. Trebuie să ne culcăm, că plouă. Nu e bine. Fugi. Știi că n-avem două paturi, avem doar un pat. Stau eu afară. Sunt 3 inimi. 2. Bă, ce?
Și cu ăsta care vine după mine, tot tu te bați. Bă, nu știu. O nu, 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 o nu. Oh, O nu, o nu, o nu, o nu, o nu, o nu. Nu poate intra în casă, nu? dar nu. Închisă-i ușa, nu poate intra. Ah! Sunt jumate de inimioară! Rămâi acolo, cum am făcut eu. Bine. Dar eu n-am mâncare. Nu cred, Lucky. Lucky, ăsta îmi va strica scutul, Lucky. Nu mai ține mult. Lucky. O să-l atac. No! Fugi! Te rog, te rog, te rog. Oh, nu. Cum vrei să mă culc? Că era bagerul. Nu pot face, e o cale fără scăpare asta. Ba da, e una. Să-l bat. Bine, culcă-te, culcă-te. Stai, trebuie să iau drop-ul. Oh! Mi-e prea frică să ies afară. Am reparat căsuța. Acum mai tirează la aici. Mi-a sunt doi creeperi aici. Nu vreau să fac. Că m-a ajutat. Mănânc pâine că am jumate de inimioară. Oh, Lucky, fugi! Lucky, nu în spate! Lucky, nu în spate! I-am bătut. Haideți să reparăm. Eu am de. Eu am de fac o Tu ești dirt, man. Glumeam și eu. Bun și rapid, să face natural totul. Cât aș pești? două. Vrei pâine? Ia. Oh, bun. După aia mergem în nether. Da. Oh, Helna. Lucky, nu veni spre mine. Da, spre tine. Nu mai bine. Nu venea spre tine, venea spre mine. Să omorâm. E bună armura. Stau cu shield-ul, tu dă-i în el. Bine. Bravo. Mai e doar unul. Să nu mai chem cu un cal de ăsta. Cal. Că mă enervează calul ăsta. Ăsta e shield, da. Bă, ăsta cum mă moare? Gata, l-am bătut. Bombă. Unde e celălalt? A, Lucky vino cu mine, că știu eu pe unde e. Bă, dar villagerii noștri încă sunt bine, oare? Cred că sunt doar traumatizați. În rest... Na! Tu știi că ravagerul ăla trecuse pe aici, da? Da. Uite-te puțin că lipsesc lead-uri, adică de la verzi. Ravagerii sunt puternici. Dar în golemul nostru tot nu face nimic. Hopa, l-am găsit. Păi da, e E un păluț tan mare? o arbaletă. Eu Amazing. am și eu. Da. Eu văd doar un cal de la mare.
Ia stai. Hero of the Village. Astea două sunt aici, așa, fine. Let's go! Bă, Da? vezi că eu aș vrea să mă duc în Nether. Și eu. Dar n-avem lemne să facem un... Chest? Asta vreau eu să fac. Bă, te duci tu sau nu știu? Cum vrei. Bă, vreau... Găsi eu pom. Nu cred. Sparge-l. N-am făcut la spate. Nu contează. Ce? Mai sunt repetate pe piept decât pe o hartă. Nu știu care mai Da. mai sunt și pe aia pe geamunetă. Da. Vreau să stau și pe data asta mulțumesc. Păi da, dar Lucky mie mi-e puțin că am 13 level. Ai 13. Eu am 10. Făi și tu niște double chest-uri, două. Ba, am doar de 1. Cât lemn ai? 23. Da. Putem, nu putem să facem. Ne mai... Facem două de ăștia să ne punem amândoi. Ok. Sau putem face să punem două diferite. Da, aia zic. Două diferite. Da. Te-am să pun eu de... Ai. Te rog să-mi încapă. O, nu, nu o să-mi încapă. Sănătate. Dacă o să încape, fac să amândoi. Ok. Poți să le pui nu. Oasele poate să-mi trebuiască. Te pui la mine, oasele. Bloodstone. A, ce ai? Te transformi? Deci eu mă duc cu 10 de fără să n-am nimic, da? Oricum le facem la fel. Tu ai mai intrat pe atât? Eu da. Păi un villager! Ce villager? Un villager aici și un zombie! Tu glumești? Nu! Vino! Păi Nu, da. da, ăsta nu e cald. Dar să te ducă și el la mare. Da, unde? Da, cred că poate fi. Unde? Nu, e tot aici! Te rog, nu le lăsa. E singurul. Nu, e... Singur. Bă, intră pe mine. Cum îl cheamă? Basilică. Singurul tău prieten Basilică. Crezi că explodează un creeper și rămân într-o ca... Vasile! Intră în portal. Haide, gata, îl teleportai pe Vasile acasă. Bă, nu-l pierduși, merg eu să-l iau. Nu-l pierduși pe tot. Ba da. Levelul e cel mai puternic item. Da. O, nu. Proastă idee. Ce proastă idee la aruncă în lavă pe magma cubul ăsta. Nu cred, arsă XP-ul meu. Au, au, au. Nu, mă atacă, nu. Cât sunt? Gata, ai bătui pe toți. Ce geam? Mi-ar făcuși, da. Ce prost e. Cum uriși? Oh.
Mi se pare frumos Nether-ul. Nu cred. Nu, era să cadă în lavă. Și se făcea găină prăjită. Miau, miau, miau. Deci noi acum doar mergem să căutăm prin Nether, nu mergem să luăm netherite. N-avem ce să facem cu el acum. O bombă la cel mai nașpa geam. Dar eu nu m-am gândit, eu pot să ajung aici. La un bloc distanță. Dar cred că dacă ești în aer și ai un prieten care să-ți dea un pumn, ajungi. Ia fi atent, Lucky. Vino în Nether puțin. Cum? Bă, de fapt, cred că pot și fără. Oh, nu. Magmaul. Ce magma nesăbuit. Băi, acum are atâta noroc. Nu cred. Nu cred. Nu cred. Ce neg. Lucky, ce mișcă bine? Nu contenește. Ia avem la MLG-erul. Eu. Au. Mă transform într-un trenostruțul Turbo 3 Milas. Gata, îl aruncai. Nu poate să sară. Eu sunt pe o insulă aici. Bă, Lucky, eu sunt pe o insulă. Nu ți se pare ceva cunoscut la cuvintele eu sunt pe o insulă? Hai să căutăm. Ok. Pe insulă. Am cobblestone. Știi ce trebuie să facem? Pot, da. Da, exact. Lucky. Vino, omoară-te puțin sau vino la portal. Așa, ce caută octul? Vino mai repede! Bun, gata, n-ar mai trebui să aibă cu... Că ăsta va fi, că ăsta care e Nether, acum doar pe casă, nu. Oh, nu, Lucky, vino! Lucky, vino la mine! Unde? Oh, nu. Haide. Au. Vino. Am o inimă, nu mai îmi permit să sar așa, dar că eu am multe blocuri de piatră. Bun.
Nu ți-ai full? Doar ca să zic asta. Eu nu îmi permit să-mi iau jumate de inimioară. Wow, Lucky, tu vezi cât de frumos! Wow! Ok. Tu cum vezi? Sunt deja că pe serverul de la Ternos. Asta înseamnă că bine, bine, bine. Nu cred. Putem să ne facem materiale și iteme din lemnul ăsta. Lucky, vină la mine. Uite-te pe bara de XP. Hai un pic, dacă fac asta. Că eu fac o fermă aici. Asta vreau să vorbesc. Da, tu ești. Dă-mi asta. Construiesc și eu din blocuri random. Nu funcționează, nu? Nu. Ai, un magma cube afară din portal, la villagerul nostru. Băi, ce ți pare cunoscut rima asta? Mereu pateu și costel. Nici mie. Vrei să zic de ce? Doar ce inventai. Hehe. Bă, ce? Intrase un zombie după mine. Magma cube mic. Eu cred că este Ender. Da. Sau Spider. Ca să vezi care dă cel mai puțin damage și Enderman-ul dă mult damage. Da, nu, mă care e mai friend. Nu, pierdem toată lumea. Da. Normal. Nu care Un cub de magma. Eu am construit iteme. nu ai, nu ai. Gata. Gândește-te dacă mergeam cu itemele noastre. Să rămâne mai fac. Acum sunt 3 de ăștia. Bun, avem lumină la bază. Vrei să ne facem bază de dăr? Eu am deja una. O bază. Da. Bază sau... O mică cocioabă. Bă, da. Na. S-a schimbat craftul la barcă. Nu poți să faci o barcă albastră, de fapt. Dar ai văzut că faci Nu. A, da. Pot să fac schema. Bun.
Da, eu sunt aici, e safe. E ok, Enderman. Aici farmez. Găsiți și un fortress? Nu. Zic că noi nu putem să avem... Să nu putem să facem dragon dacă n-am făcut. Tipul ăla era în files. Bun. Haide, haide, haide. Good boy. Vreau să dau de un... Nu! M-am aruncat un ghes! Ce? M-am aruncat un ghes! Nu, o să mor, o să mor, o să mor. Mi-am pierdut toată mânca, nu cred. Ajunsoi în baza mea total secretă și sunt full HP. Așa, eu am făcut baza mai mare. Haide, am jumate de inimioară, mă ține. Lucky, lucky, lucky. Nu pot să-i dau. Nu pot să-i dau damage cu portal. Cui? Îți dă unul fix în mijlocul portalului și nu să-i dau damage. Ce stă? Unde ăsta? Un mag. Dar eu poate pe tot. Lucky. Lucky. Lucky, lucky, lucky. Nu, nu știam. O să mor. Îmi e frică. Aud un Enderman, dar nu-l găsesc. Oh. Ok, I see. Vrei? Îmi luai cel mai mare jumpscare. Știi ce se întâmplă? Mă uitam și eu după Enderman și într-o se teleportă în spatele meu, auzi oh! Și mă uitam în spate și ăla era. Nu a avut să-i timp de reacție. Hai din nou. Dar de ce sunt atâtea magma cube-uri aici? Tu cât statoși aici să se spawneze? Uite, nu cred. Era să mă arunc. Vezi că la baza mea am perle. 2. Da. Ai ce? Nu cred, era să mă arunc pe unde. Bă, unde-i bază? Nu ai. Ai bază, mă? Da. E construită din lemne. Te rog, nu, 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 de, ghes, nu, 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 o să atragem ghistul la bază. Îmi lași toporul? Nu. Apără! Nu trebuie să... Nu avem cu... Va trebui să facem ceva cu șina. La un moment dat, până pe acolo la bază. Bă, da! Te-a zis că la spawn e imposibil să scapi, da?
Dacă nu, ce o poțiune de fire resistance și armură full netherite. Fix lângă bază. Nu cred! Explodă portalul? Nu încă. Nu. A avut să-i noroc. De ce se aude că trag 10 ghesturi în același timp? Nu, nu! Nu cred! Nu! Nu, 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 nu! Nu, te rog! Ți l-am aruncat înapoi! Prinde-l! Jumate de inimioară? Da. Pe hardcore. Vere, sunt pe hardcore, nu mă lasă inima să-mi permit să mor. Nu, deci a bătut un ghes cu jumate de inimioară și mă bătu un magma cube de la mine. Zici că ești Taylor Swift. Îl știi? Taylor Swift e bărbat. Nu cred. Parcă o macă. Și pe mine. Bine, pe mine nu mă aruncă un magma cube. Era să mă arunce un magma cube, mă panicai. Și da, bă, da, așa de nesimțiți. Și sunt și mici. Ăștia mici sunt mai multe. Adică, gen, Sunt foarte mulți. da. O inimă. Da, da, da. Nu, nu știu. Ba, nu cred. Nu cred asta. Haide, haide. Bun. La bază. Aici e totul safe, nu? Lucky? De ce baza noastră arată în halul ăsta? Ce n-are? Foc, ruptă. Păi da, e tot un chestie. Ah. Înțeleg. Ce prost sunt. Construi ceva și făcui incest. Pusăi incest niște iteme în caz de o să avem nevoie. Îți făcui deja tăpări și pickaxe. Da, avea nevoie de vaporul aici, dar nu faci locul. Ăsta, că nu pot să respir. Să respir. Nu cred. Piatră? Asta nedă. Da. Nu cred. Nu se dă să Yes, eu am făcut iteme de piatră. Și avem... Nu contează. aveai puține. Nu aveam. Lăsări. De unde? Păi, nu pot. De ce aș sparge podul?
Lutul meu de piatră e acolo. Lutul de piatră, tu nu realizezi cât de puternic e. Bă, chiar așa de nesimțire? Hai bă, Lucky. Dar ce mă spawnai și eu deja ajunsei aproape de pod. Tu câte inimi ai? Eu ajunsei. Ce? Credeam că nu mai îmi găsesc cai. Tămele, unde mi-e pickaxe-ul de piatră? Ce? Știu. Vezi că mă duc să Da, ce? mă duc să fac. Nu cred, eu murisem cu niște iteme care erau destul de... Ia lemn! Ia lemn, țisăi. Eu chiar vreau să facem o casă. Dar mă refer la o casă serioasă. Nu la o adunătură de chestii. O, nu. Te uitași la un Enderman? Am 22 de lemne acolo, neprelucrate. E important. 3, 2, 1 și pregătiți. Bă, Lucky, tu câtă viață crezi că am? N-ai dreptate. Dar eram full. Pe pod. A, văd. Ce? Trebuie. Prada. Make a logo for my company. Bun, Lucky, dar eu de ăsta vorbeam de aici. Fugi. Mă aruncă și pe mine tot acela. Ăla vechi. Nu cred. Nu cred. Îmi lipsesc itemele de piatră. Nu. A, ba nu-mi lipsesc. Da, nu, în Nether nu e rară piatra. Ne-a explodat casa. Ba nu, că în mine. A. Vreau să dea după mine să arăt ce înseamnă. Lucky, fă să te aruncă, te omoară, te făi ceva ca să nu mai aibă ținta pe tine. Dar nu are nici pe mine. Haide. O să construiesc ceva care poate rezista la ghești. Sau la ghesturi.
Nu cred. Trage după tine? Da. Eu îmi fac o casă imună. Pentru amândoi. Zero nimic. Perfect fit. De data asta măcar arată ca o casă. Acoperiș de ăsta tare, puternic dezvoltat. Lumină. Găsesc eu o idee. Ăla e Nether. Nether e foarte bun. Acum mai multe ori, deci acum mai multe ori. Da, fix cu tine tot timpul. Eu îmi dau viața să construiesc o casă. Eram făcut o pod. Nu te cred. Are Ești diminuit? Da, cum ai murit? apoi picai acolo, era nu cred. Râs. Sânge lachi nebunește. Ce? Bă, dar ce cu cuvintele astea random? Ce? Bun, terminai casa? Da.
Vezi că e frumoasă. Bun. Rețeaua mea de lumină funcționează. Merg să-mi iau și celălalt ce... Avem o casă în Nether. Și când zic o casă, vorbesc serios, care are până la urmă și chesturi. Ce? Dacă îi mai punem un pat, da. Am pat. Da. Îi pun geamuri de pe Temu. Gata, puse și geamuri. E totul frumos aici. La tine cum e? Ce frumoasă e baza noastră. Yes. Lucky, îmi pornesc puțin share screen-ul să-ți arăt. Deci, uite, asta e baza noastră. Pe interior avem tot ce ne trebuie în afară de un pat. Că nu ne trebuie un pat și e frumoasă. Eu stau în ea. Bine, și cred că cam acesta este episodul de astăzi. Pa! Abonați-vă, vă rog!